Bună la toți! Am comandat niște lucruri de pe JOM și am vrut să vă le arăt ce am comandat. Și prima dată să vedem. Aici avem o pereche de cercei. Foarte frumoși. Sunt foarte frumoși. Am să-i folosesc la o seară, la o rochie. Foarte frumoși. Am să vă arăt și poza cu cât am dat. Un pic mai târziu. Mergem la următor pachetel. Aici încă o pereche. Și încă o pereche. Acum și le desfac. Dați-vă mai aproape. Sunt foarte frumoși cercei de pe site-ul JOM. Am comandat foarte des. Am să pregătesc un video cu toate comenzile mele de grabă. Interesant. Ăștia sunt foarte grei. Cine iubește greu, sunt foarte grei, chiar sunt grei. Ăștia sunt ușurei deja. Ușor, dar aceștia sunt grei. Și următoarea, ultimul pachetel. Aici am comandat două huse. Lucrurile au venit împachetate pentru Samsung S21. Nu sunt grele, nu sunt mari groase. Mie îmi plac. E un preț foarte bun. Să le iau de pe loc, sunt mai scumpe. Sunt calitative. Aș mai comanda, recomand. Lucrurile vin într-o lună de zile. E ca așa. Eu vă doresc succese, sărbători fericite, să fiți sănătoși cu toții și mulțumesc care m-au vizitat până la capăt. O zi frumoasă!